Cătălina, bună ziua Bună, Ghenadie! și ne salutăm pe toți cei care ne privesc. Astăzi vă propunem o sesiune de investigație nouă. Ca de obicei, o țin tema în secret față de Cătălina. Cred că nu se supără, dar în câteva minute va afla. Cătălina, dacă ești pregătită, te poți relaxa. Voi număra descrescător de la 5 la 1 și în timp ce eu voi număra, corpul tău se va relaxa. 5. Simți cum corpul tău începe să se relaxeze. Din ce în ce mai mult. Cu fiecare respirația ta. Cu fiecare cuvânt al meu. Patru. Simți o stare plăcută care îți inundă tot corpul tău. 3. Împreună cu relaxarea, corpul tău tot mai mult și mai mult se îngreunează. Doi. Nimic nu te mai deranjează. Auzi doar glasul meu. El te va induce și te va relaxa. 1. Ești relaxată total. Ești detașată total. Voi număra de la 1 la 3, iar la 3 ne deconectăm de la conștiința colectivă. A 1, 2, 3.
La 3 ne întâlnim în spațiu hipnotic. 1, 2, 3. Cum îl găsești, spațiu? E curat. E curat. Mhm. Bine. La 3 ne ridicăm frecvențele și nivelul energetic până la maximum posibil. 1, 2, 3. Voi număra de la 1 la 3, iar la 3 te conectezi și îmi spui tot despre noroc. 1, 2, 3. Deci inițial mi-a venit dar înainte să-mi spui tu că este vorba despre noroc, că mi-a păruse ca o floare, dar nu e trifoiul care îl știm noi, îl asociem cu noroc, era pur și simplu o floare. Când am aflat despre ce este vorba, am vizualizat un flux de energii care sunt legate de anumite simboluri și anumite programe pe care noi le alimentăm în mod inconștient, iar în momentul în care se întâmplă ceva care nu este cumva în sfera normalului, îl atribuim unor surse exterioare și îl numim așa generic noroc. Acum când am pronunțat noroc, mi s-au despărțit cumva silabele no și roc. Iar simbolistica care mi-apare este că no vine de la nu și roc îmi vine de la, cum să spun, de la rigiditate, de la rocă, de la rigiditate. Adică acest noroc este într-un fel lipsa rigidității mentale, îmi vine să-ți zic. Adică norocul este de fapt este consecința unei flexibilități a minții și nu este ceva ce se întâmplă din afara noastră, ci este pur și simplu o manifestare în exterior a propriilor noastre capacități mentale. Deci îmi vine tot timpul legat de capacitatea mentală de a aprecia. Da, de a aprecia, de a fi conectat foarte direcționat într-un anumit scop. Concentrare. Centrare, da. Deci asta îmi vine despre noroc. Este și o etichetare. Da, e o etichetare și când ai spus asta, etichetare, deci am avut vizualizarea unui unicorn din acela ca din povești. De fapt, este o proiecție iluzorie că ai noroc. Nu ai noroc. Norocul este ceva ceea ce ți-l creezi conștient sau inconștient. Ai vorbit despre surse. Careva surse.
La 3 te conectezi la aceste surse și îmi spui care sunt ele. 1, 2, 3. Imaginea care mi-a apărut este legată de simboluri, simboluri pe care le vizualizez pe diferite clădiri. Vine să-ți zic că sunt de fapt instituții din astea de cult cumva, adică de la bisericile pe care le știm noi acum, până la temple în diferite perioade. Acest noroc era reprezentat cumva pe niște stâlpi, ca și cum omul, acest noroc ar fi fost o entitate exterioară omului, prin care tu puteai să obții ceea ce îți doreai în momentul în care te rugai sau îți puneai intenția în exterior că să am noroc să o obțin sau să am noroc să mi se întâmple sau am avut noroc pentru că. Deci un fel de raportare mentală în exterior. Cu ce se asocia acest exterior? Cu simboluri și programe. Deci simboluri văd diverse simboluri, pe unele nu le cunosc, dar sunt și simbolurile pe care noi le asociem în prezent cu norocul și programe legate și de noroc, dar și de situații care aduc ghinion, adică partea opusă a norocului. Aici văd mult mai pregnant aceste programe și mult mai mult rulate cele legate de ghinion. E mai degrabă să nu fac sau dacă s-a întâmplat ceva să nu mi-aducă ghinion, adică să nu am ghinion. Se vede tot timpul partea mai puțin benefică, partea negativă a lucrurilor. Și sursa de unde se trage ghinionul? Cu e? Deci o văd Este tot așa. atribuită? Nu o văd ca atribuită cuiva, doar văd programe rulate din generație în generație și nefiltrate prin prisma proprie, adică pur și simplu așa este preluat și rulat și dat mai departe. Nu se pune sub semn de întrebare de ce aș avea ghinion dacă mi se întâmplă ceva. Și acum, când îți spuneam, văd că această concluzie la care se ajunge că am avut ghinion este un fel de fugă de responsabilitate a ceea ce tu nu ești pregătit să îți asumi. Dai tot sau timpul, poate nu meriți? Da, și că nu meriți, adică se rulează pe mai multe paliere, adică ceea ce la ce percepeam eu acum era că nu am obținut ceva sau nu s-a întâmplat ceva pentru că am avut ghinion,
adică exact acea fugă de responsabilitate care este inconștientă, da? Sau ce spuneai tu că nu meriți, tot la fel de inconștientă este, dar nici măcar nu este, este rulat la un nivel atât de adânc în subconștient, încât nu vine la exterior ca exprimare. Deci blochează cumva și fără a avea cea mai mică îndoială că de fapt ghinionul acela ți-l faci tu cu mâna ta, să zic așa, dar faptul că ți-l faci cu mâna ta nici măcar nu este datorită ție ca persoană, ci a subconștientului tău care a preluat și rulează din trecut 11.000 de programe legate de acest ghinion. Lipsa de noroc și ghinionul sunt legate? Adică dacă ai ghinion, nu ai noroc. Și dacă ai noroc, nu poți avea și ghinion. Pot fi nuanțe puțin subtile, niște diferențe subtile, pentru că ghinionul îl văd asociat cu ceva malefic, iar n-am avut noroc este cumva legat de interior, mai mult de niște cauze care sunt interne ale persoanei. Ghinionul, cum îl percep eu acum, este asociat cu ceva care vine din exteriorul persoanei. Norocul și maleficul sunt aproape sau norocul poate fi doar de către forțele pozitive? Depinde de situație. Pentru că faptul că asociem norocul cu ceva pozitiv, în general, ne poate duce cumva spre direcția că este ceva benefic. Dar, pe de altă parte, pot exista situații în care acest bine, de fapt, este în esență ceva mai puțin benefic. Știi, îmi vine acum în gândul acela că și-a forțat norocul, adică a împins cumva limitele pentru limitele uzuale, Posibile, da. posibile, da. Și după aia și această forțare a norocului duce la ghinion, știi? La partea negativă. Simbolul norocului. Ce simboluri asociem cu norocul? Deci mie mi-a venit ca primă imagine acel trifoi cu 4 foi și apoi Acel 3 care ca tare trebuie să fie 4, da? da, și apoi potcoava
Astea sunt niște simboluri care îmi vin acum, dar văd simboluri din alte Timpuri. zone, cumva, și Zone. timpuri, adică văd șuvițe din păr de animal, anumite cristale care au această putere de a aduce noroc, altfel de plante, nu neapărat trifoiul. Este ca și cum în fiecare zonă și civilizație a fost o anumită uh, o anumită, cum să-i spun eu, ceva organic care a avut în spate o poveste, iar acea poveste a dus la a-i da puteri în exterior și din transmiterea din poveste în poveste a acestei puteri, ea s-a amplificat, dar ea reprezintă doar o credință și o programare, nu are de a face cu realitatea. Dar faptul că se alimentează acest program poate duce la manifestări care, să zicem așa, să fie puse în spatele acelui noroc. Adică am avut noroc că am purtat la mine privoiul sau că am în geantă nu mai știu ce. Des asociem cu noi înșine, da? Da, asta văd de la început. Este o disociere a forței noastre creatoare proprii și ducerea ei în exterior. Cine a fost autorul acestei idei de a căuta forța în afară, nu a vedea forța internă a persoanei? Deci mi-a venit așa imaginea exact aceeași poveste se repetă cu credința într-un Dumnezeu exterior și este un fel de altă variațiune, știi? De a, a fi și de a crede că tu ca persoană ai nevoie din exterior de ajutor și să te raportezi la o forță exterioară care are mai multă putere. Deci, disocierea asta a venit ca o programare tocmai pentru a ține populația de pe pământ într-o sclavagie a felului în care el nu-și recunoaște puterea de niciun fel. Deci disocierea asta o văd de la început. Trebuia să fie mai multe paliere pe care să se facă această ruptură dintre forța interioară a omului și proiectarea lui în exterior, proiectarea ei în exterior. Ca să ne legăm de simbolul trifoi. Din ce cauză este trifoiul, această plantă, asociată cu norocul?
Mergi la 3. Răspuns 1, 2, 3. Mie îmi vine o imagine uh, cu... Deci așa, ca o poveste, cu de prin Evul Mediu, cu un prinț și cu o prințesă, cu un cal și acest prinț îi aduce în dar un trifoi din acesta cu 4 foi, care era cumva foarte rar și deosebit și a fost asociat după aceea ca un simbol care a reprezentat o, o modalitate prin care tu manifestai într-un fel ceea ce îți doreai. Deci nu știu dacă asta este o proiecție sau... Deci așa mi-a apărut. Din care cauză noi căutăm în trifoi, căutăm trifoiul cel cu 4? Pentru că așa ni s-a zis că cel cu 4 foi este cel care îți aduce noroc. Este asociat cu crucea? Nu neapărat, dar văd că este asociat cu cifra 4 și în momentul în care m-ai întrebat am vizualizat trifoiul ca și cum cele patru lobi, știi? Arătau așa ca o inimă care se pliau una pe cealaltă. Și poate duce la ideea aceasta de cruce, dar nu o văd ca cruce cum o știm noi, o văd cumva pliată pe credința de plinitate, da, 3 foi, și a 4-a foaie ești tu. Deci este cumva un fel de programare care este o conexiune a ta ca persoană cu Trinitatea. Deci asta e informația care îmi vine mie. Spuneai despre ghinion ca fuga de responsabilitate. Putem spune că se asociază norocul cu responsabilitatea? Nu în mod direct. Se asociază obținerea rezultatelor cu responsabilitatea de a aplica ceea ce este nevoie și de a face acțiunile care sunt necesare pentru a ajunge la scopul pe care ți-l dorești. Deci cu responsabilitatea acțiunilor și concentrării energiilor atât în fizic, cât și mental, cât și emoțional, spre a canaliza obiectivul pe care îl ai. În sensul acesta. Care cauză oamenii se salută sau când pleacă își urează noroc? Ca și cum asta ar fi cel mai important în viață, să ai noroc.
și îi urezi așa. De fapt, este un egregor foarte interesant, pentru că acum, în timp ce tu îmi spuneai, mai vedeam, știi, și în momentul în care se ciocnește, știi, paharele se spune noroc, adică se poate spune și noroc, sau se spune sănătate. Adică sunt niște lucruri pe care noi ni le, ni le dorim și le exprimăm cumva ca și gând bun spre cel din fața noastră. Dar senzația mea este că aceste lucruri se fac inconștient. Și inconștiența asta duce la crearea acelui egregor în care efectiv proiectăm în exterior lipsa noastră sau neasumarea noastră a puterii noastre interioare. Cine se alimentează din acest egregor al norocului? Sau mai bine spus, cine este cel care controlează acest egregor? Păi e o conștiință. O conștiință care a fost creată și se alimentează tocmai prin cedarea aceasta de putere. E ca și cum s-ar regenera în continuu. Din necunoaștere și neconștientizare a omului. A ceea ce zice în plan fizic și ceea ce manifestă în plan energetic, prin neînțelegerea și cunoașterea programelor care îi rulează în subconștient. Cătălina, mergi la 3 în spatele acestei conștiințe, să vezi cine este în spatele ei. 1, 2, 3. Deci am avut senzația că este o gură uriașă de dinozaur, știi? Cred că așa asociau cu un draco. Și cu o energie foarte plină de sine și în același timp plină de dispreț. În sensul că am avut senzația că niciodată nu va ajunge să se fisureze această conștiință, în niciun caz să fie deteriorată sau distrusă. Chiar depistată, nu? Distrusă mai degrabă. Este ca și cum ar trăi pentru totdeauna, ar trăi între ghilimele, ar exista pentru totdeauna. Indiferent ce s-ar face. Cătălina, la 3 te conectezi cu toată informația legată de jocurile de noroc. 1, 2, 3. Aici este un nivel, să zicem așa, superior al programării acesteia, care duce la dependență. În același timp este potențiată pe de o parte
cedarea aceasta de putere în exterior și în același timp este la fel de exponențial extrasă energia vitală, deci aici îmi vine extragere de energie vitală, Abuzivă? din care practică, nu este abuzivă, e cedare benevolă, dar e inconștientă. Nu, deci nu e abuzivă. Doar pot să spun că poate fi manipulată. Adică manipulată în sensul de împins cumva prin coleiala asta a câștigului mare și fără a depune efort, iar apoi intrată în sistemul acesta duce la o creare de dependență din ce în ce mai mare. Adică este ca și cum este studiat sistemul acesta al jocurilor de noroc în așa fel încât să aibă o ciclicitate a câștigului și al pierderii, astfel încât să dea dependență pe cumva că există, chiar dacă acum ai pierdut, există posibilitatea ca tu să câștigi mult mai mult decât ai pierdut. Și asta nu văd doar la jocurile de noroc, astea clasicele, care să zic așa, văd și în cazinouri. Acolo este ceea ce simt eu este o adevărată industrie de programare a modalității în care se face implementarea acestui program care oscilează între câștig și pierdere. Vorbeai despre un program. Cine este cel care programează acest program? În cazinouri sau în general? În general. Deci, în general, este creația acestei conștiințe, care este legată de, ce am zis, de la viața de zi cu zi până la modalitatea asta a jocurilor de noroc sau... Ce este câștigul? Câștigul? Da. Este energia vitală. Energia vitală sub forma cedării de suflet, pe de o parte, precum și cedarea de energie, de flux de energie creatoare. Din care cauză noi asociem cuvântul câștig cu un dar, cu ceva ce îl primești fără efort. Și nu asociem cu un schimb pentru lucru care... Exact, cu rezultatul muncii noastre. Da. Adică cu rezultatul a ceea ce ni se cuvine. Da, este exact aceeași chestie, o variațiune a aceluiași programe. Este ca și cum programul ăsta este mare și are tot felul de subprograme care se pliază pe anumite feluri de nivele de conștiință ale persoanei.
A existat vreodată un câștig? Al omului, Da. la nivel de ansamblu, Sau nu. este doar o iluzie? Este doar o iluzie. Totul este plătit. Totul este muncit. Da. Dacă luăm cazinourile, loteriile, pariurile sportive, jocurile de cărți, jocurile de noroc online, de către cine sunt controlate aceste jocuri de noroc? Deci este partea materială, Da. să zic așa, care este cea care dorește sau, mă rog, care are ca scop obținerea de beneficii, tocmai prin crearea acestei dependențe, mă refer beneficii materiale, Mhm. și pe de altă parte este această conștiință care are beneficiile energetice. Ca și cum ar exista pe două paliere. Nu simt că cei care au ca scop obținerea de beneficii materiale sunt conștienți că și energetic se întâmplă acest lucru. Că partea principală este în, E în partea materială, chiar nu. Dar pe de altă parte este uh, extragerea aceasta de energie vitală. ce cauză oamenii cad sub dependență de aceste jocuri de noroc? Din necunoaștere de sine, din manipularea exterioară, din dorința de a obține anumite rezultate fără a depune un efort, deși nu sunt conștienți de că este tot timpul o compensare, din un fel de conjunctură care duce la anumite condiții în care persoana este disperată de a obține anumite beneficii, și este ajunsă la un stadiu foarte jos de a înțelege ce se întâmplă cu el. Este ca și cum dacă nu ar obține un beneficiu material, viața lui nu mai poate să continue. Iar singura soluție este să facă acest lucru în speranța că va obține rezultatul care va aduce la o generare a unui câștig material care să-i rezolve problemele pe care le are. Cum are loc această manipulare? Cum o vezi? O văd pe mai multe paliere, dar ce mi-apare foarte predominant este manipularea prin publicitate, adică prin mijloace publicitare.
zic, e ca un fel de introducere, știi, picătură cu picătură la nivel de subconștient a acestui program, că poți obține beneficii fără a munci. Și acesta rămâne acolo cumva depozitat, arhivat, până într-un moment în care, dintr-o oareșcare conjunctură de situație, se întâmplă să se aibă nevoie de această nevoie de resurse, iar în momentul acela, efectiv, se activează. Deci nu e ca și la majoritatea persoanelor, dar acum depinde de fiecare la ce nivel este. Pentru că observ că la unele persoane este ca soluție imediată, adică asta este singura soluție pe care o vede la un moment dat, sau este ca ultimă soluție la alte persoane care încearcă să obțină resurse materiale printr-un efort sau prin alte mijloace. Are o careva importanță și faptul sau condițiile în care se află partea lui energetică, partea lui metafizică. Da, are importanță, pentru că el este ca structură un întreg. Iar în momentul în care programele acestea care rulează în subconștient vin ca și bază în existența lui pe pământ, atunci da, se manifestă la nivelul la care le are. Doar programe? Nu poate fi și interferențe? Îmi vine să-ți spun că interferența este în general, în cea mai mare parte, efectuată prin programe. Este cel mai simplu să se manifeste în planul fizic prin programe subconștiente. Cătălina, ia la 3 o persoană obișnuită care parcurge drumul ăsta de la neparticipant la jocul de noroc până la dependența totală și privește ce se petrece în metafizicul lui. La 3. 1, 2, 3. Observ dacă în prima parte există o cedare de energie vitală destul de mică, ea devine din ce în ce mai multă pe parcursul acestui proces, iar în final, când dependența este completă, îmi vine să-ți spun că este total devitalizat din punct de vedere energetic, dar și mental este complet, știi, așa, unidirecțional. Parcă nici nu poate să gândească, să găsească vreo modalitate prin care să iasă din acest sistem. Dependența este atât de mare încât îl văd efectiv ca un robot care rulează exact aceeași linie de program, fără
fără a mai putea să scape, să iasă din acest ciclu al programului. Cătălina, la 3 găsește o persoană care a putut să iasă din această dependență și vezi care a fost soluția pentru a rezolva această dependență. 1, 2, 3. Soluția nu a fost o decizie pe care a luat-o el doar cu el. Văd o susținere din exterior, dar o susținere ceva de genul că a fost cumva inversă, adică în sensul că persoanele apropiate lui au făcut niște acțiuni proprii care l-au determinat pe el, deci nu au fost niște acțiuni directe asupra persoanei dependente. Deci au făcut ele niște acțiuni de retragere din relație, de a pune cumva niște bariere în sensul că nu și-au mai dat acordul de a finanța această dependență, iar persoana dependentă s-a văzut într-un fel rămasă singură doar cu dependența. Nemai fiind alimentată și sprijinită nici energetic, nici financiar, văd că a avut un fel de decădere psihică până la punctul de a se sinucide, pentru că nu vedea altă modalitate de a ieși din acest carusel, dar alege viața. Alege viața și într-un fel diminuează prin resursele proprii, este ca un fel de reeducare a minții de a elimina câte puțin această dependență. O văd ca și cum ar face drumul înapoi, știi? De la dependența maximă și tot rulând înapoi, minimizată câte puțin, până ajunge la a fi indiferent la stimulul exterior care i-a creat inițial dependența. Deci, asta văd că era totul sau nimic. A ajuns până în momentul în care era totul sau nimic, dependența fiind totul sau nimicul viața, și a ales viața să fie totul și dependența să nu fie nimic. Deci a fost așa ca un shift, știi? Jocurile de noroc și copiii. Ce cauză sunt copiii atrași de aceste jocuri de noroc? Deci prima imagine care mi-a venit nu a fost legată de jocurile de noroc, a fost legată de jocurile video care aduc o satisfacție și creează o dependență,
de a trece prin anumite etape ale jocului și de a încerca de a fi tot mai bun, de a obține cât mai mult. Deci creează dependența aceea de a fi conectat la programul jocului. Iar de aici se poate foarte ușor trece de la a obține recompense, între ghilimele, de la jocurile video, la a obține recompense în planul material. Adică se face cumva o asociere de ce dacă ceva de genul sunt bun la a obține recompense și a trece dintr-o, nu știu cum se cheamă alea, dintr-o etapă în alta a jocului. De ce să nu fac chestia asta în viața reală? De a obține bani, pentru că eu oricum am înțeles cum trebuie să fac în planul virtual și pot să o fac și în planul material. Deci asta vedeam odată și mai văd o situație în care acel copil a avut în familie o Un persoană, exemplu. un exemplu, da, să zicem, exemplu. O situație în care el asta a văzut că se întâmplă, a văzut, s-a bucurat cumva de euforia în situațiile în care se câștiga și se câștiga mult, și devine cumva ce ar fi dacă aș face și eu. Și este așa, doar un pas până în a începe. Nu știu de ce tot îmi vine, adică tot văd persoane de gen masculin, nu știu de ce e Sunt această predispuși senzație, știi? genetic? Nu știu dacă neapărat genetic, ci este, bine, uite că poate fi și genetic, dar nu la genul din familie, neapărat din familie în familie, adică pe linia asta de ADN uman, ci mai degrabă pe cea de care este legată de masculinitate, de faptul că genul masculin este uh, responsabil de a aduce resursele în familie. Iar în momentul în care nu poate să aducă resursele pentru a îndeplini necesitățile familiei, caută niște soluții Mai deosebite. mai deosebite, să zic, decât altceva decât ceea ce ar putea să facă în mod curent. Deci pe linia asta, să zic, cumva, în cea mai mare parte. Jocurile de noroc sunt adesea promovate prin companii de publicitate atractive. Din ce cauză asta statul permite? Pentru că statul își trage o foarte mare parte din beneficiile financiare în primă fază și pe de altă parte mai este și o alte beneficii, dar nu, parcă sunt cumva colaterale, în sensul că beneficiază de aceste dependențe atât sistemul farmaceutic, precum și sistemele bancare, sistemele astea de finanțare,
Deci sunt mai multe nivele de la care se câștigă. Sunt toate între ele conlegate? Da, Conectate? dar nu, parcă nu a fost conștientă această conexiune. Clar este că impozitarea lor are un beneficiu foarte mare financiar pentru stat. Adică la nivel fizic nu cred că s-a făcut conexiunea cu dependența și cedarea de parte vitală care duce mai departe la o dependență eventual de medicamente sau de dependența de sistemul farmaceutic pentru a scăpa de dependență. Știi, dai din dependență în dependență. Jocurile de noroc online este un viciu pentru omenire? E un alt nivel, dar mult mai periculos îmi vine să-ți zic. Pentru că este foarte facil, la îndemâna oricui și este foarte ușor de lucrat pe sugestionarea mentală în momentul în care tu ești conectat online. E mult mai puternică sugestionarea aceasta mentală în online decât în fizic. Pentru că în fizic mai pot fi situații în care te deconectezi. Dar aici, pe online, ești doar tu Lumea virtuală. și jocuri, lumea virtuală, da. Au fost jocuri de noroc și în alte civilizații? Deci nu le-aș numi jocuri de noroc. Le-aș numi jocuri de strategie care aveau beneficii materiale sau doar de creștere a modului în care se percepea ca persoană, adică doar faptul că îi câștiga acel joc era un beneficiu pentru persoana respectivă, chiar dacă nu era financiară. Dar văd din competiție. Nu le-aș numi chiar jocuri de noroc. Este o distanță foarte mică dintre competiție și joc de noroc, da? Bine să-ți spun că este același mod prin care se generează satisfacția de a obține recompense. Câștigul. Mai repeți un pic încă o dată că n-am înțeles. Câștigul. A primi Câștigul. câștigul. Da, câștigul de orice fel. Fie că este faimă, fie că este resursă financiară, deci faimă și resursă financiară, recunoaștere exterioară. Doar la o anumită parte a celor care practică
în competițiile sportive, această recunoaștere vine din dorința persoanei de a se autodepăși, dar este o dorință intrinsecă, nu este de a arăta lumii cât de bun este și nu își dorește ca principală modalitate de recunoaștere a performanțelor lui, acea recompensare exterioară. Dar o văd la foarte puține persoane care practică în competiții și în special la cele care sunt în competiții individuale. La cele care sunt în echipe, acolo nu mai e, totul este pe o recompensă exterioară și o recunoaștere exterioară a capacităților echipei. Cătălina, am ajuns la finele sesiunii. Te deconectezi de la tot și de la toate. Eu voi număra de la 1 la 5, iar tu te vei întoarce aici în prezentul din care îți vorbesc. 1. Simți cum corpul tău devine din ce în ce mai ușor și simți corpul liber și leger. Te simți bine și minunat. 2. Simți o stare benefică în tot corpul tău. 3. Ridică-ți frecvențe la valoarea ideală pentru tine și simți cum corpul tău recuperează forța și energia. 4. Te simți liberă, te simți împlinită, te simți energică și fericită. 5. Ești aici și acum. Cătălina, îți mulțumesc mult. Sper Mulțumesc și că eu. te-a interesat un pic tema acestei investigații, care până acum credem că norocul e ceva bun, mi se pare că nu este ceva bun, din contra. Este o modalitate de a ne abate de la puterile proprii, de la forțele proprii. Îți mulțumesc mult și mulțumim și tuturor celor care ne privesc sesiunile. Ne luăm rămas bun de la toți. La revedere, numai bine. Vă așteptăm. Pe curând, pa, pa. Pe curând, pa, pa.